Noul Hyundai Elantra este aici, facelift 2024, în versiunea de bază, versiunea cheală. Despre asta o să vorbim noi imediat în acest clip. Una dintre puținele mașini sincere de pe piață, berlină, așa cum îi place românului. Motor pe benzină, aspirat, are atâtea multe chestii care îmi plac mașina asta încât abia aștept să vă prezint. Și pentru că suntem o comunitate șmecheră, am pentru voi o cameră de bord MiView C312. Este un giveaway de 78.000 de abonați. Când facem 78.000, o dăm. Tot ce trebuie să faceți este să fiți abonați la Mașini cu Luci Popa. Evident că de asta suntem aici. Să dați like la acest clip și să spuneți care este modelul vostru Hyundai preferat. Al meu este Veloster. De ce? Nici eu nu știu, dar ăla este. Gata, nu mai lungim, Mașini cu Luci Popa începe! Vrei să-ți iei mașină? O duci la mecanic, foarte bine. O duci la reprezentanță, și mai bine. O duci la prietenul tău care se pricepe la mașini, și mai bine. Dar ce se întâmplă dacă mașina e departe, în Germania sau în altă țară? Sau o iei de la licitații? Simplu, încearcă un raport car vertical. Acolo poți afla dacă mașina are kilometri dați înapoi, dacă a avut daune mici sau mari, dacă a fost taxi, dacă a fost inundată sau de America. Din păcate, chiar și cu noul raport car vertical nu poți vedea dacă s-a ascultat manele sau nu în mașină. Dar dacă vrei, ai reducere 20% în descriere sau folosește cod Luci Popa. V-am pupat! Hai să vorbim despre prețuri, dar înainte de toate trebuie să le mulțumim prietenilor mei de la DAB Auto Serv, care de fiecare dată când am avut nevoie de o mașină pentru a fi prezentată, ei au răspuns apelului și pentru asta le mulțumesc că sunt prietenii mei. Bun, prețurile. Am aici prețurile cu Rabla. Majoritatea oamenilor își cumpără o astfel de mașină prin programul Rabla. Acum, versiunea Highway este versiunea de bază. Nu vom mai avea versiunea Classic, nu vom mai avea versiunea Comfort. Deci, a treia versiune în gamă, la versiunea precedentă, este versiunea de bază acum. Și da, acum producătorii, pentru că avem, sau din cauza că avem această criză de componente, pentru că inflație, pentru că acum profitul se face per unitate vândută și nu pe volume, din cauza crizei de componente, mulți producători au renunțat la versiunile de bază și preferă să facă profit pe o versiune mai echipată. Dar partea bună este că, în ciuda faptului că s-au scumpit mașinile toate, nu numai Hyundai Elantra, acum Elantra Facelift Highway este mult mai dotată decât era înainte. Are câteva chestii în plus. Avem prețurile pentru Elantra. Avem așa, versiunea Highway manuală, 21.152 de euro cu Rabla. Versiunea pe care noi avem aici, automata, este 23.000, adică 23.000 în cap. Deci, practic, mai plătești undeva la 1.900 de euro doar ca să ai cutia automată CVT. Și versiunea exclusiv vine acum doar cu transmisie CVT și costă 24.722 de euro cu Rabla și TVA inclus. Acum știu că s-a terminat programul Rabla pe anul acesta, însă cei de la DAB mi-au spus în felul următor. Dacă cineva dorește o Elantra fără programul Rabla, ei vă oferă 1.000 de euro în prețul de listă. Și dacă vă duceți, nu uitați să spuneți că ați auzit de la Mașini cu Luci Popa. Înainte să trecem la ce s-a schimbat, hai să spunem ce nu s-a schimbat. Tot la a 7-a generație am rămas, doar că este generația facelift și este tot construită pe platforma Hyundai K3. Ce înseamnă K3? Este platforma cu o generație peste K2 pe care se face i30-ul. Dau un exemplu. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că mașina este mai agilă sau platforma este mai agilă pentru că s-a coborât centrul de greutate al platformei, dar este și mai sigură pentru că mașinile construite pe această platformă au un sistem de absorbție a energiei la impact care transmite în mai multe locuri și prin mai multe moduri și pe mai multe straturi energia la impact și astfel tu ești mai sigur în mașină și ești nevătămat. Elantra nu a fost testată la Euro NCAP, dar tot ce a fost testat pe platforma asta a luat 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP. Deci nu cred că Elantra va avea o problemă. Și mulți o să zică, păi da, stai mă, că Elantra e mică în comparație cu Skoda Octavia, care este rivalul său, unul din rivalii săi. Și într-adevăr, cu forma asta, Elantra e mai sportivă decât o Skoda Octavia. Și nu întâmplător am zis de Skoda Octavia, pentru că Hyundai Elantra și cu prima generație de Skoda Octavia au același designer, Luc Donkerwolk, belgianul care a desenat, printre altele, și Audi E8 de curse și Audi A2
Lamborghini Diablo VT, Lamborghini Gallardo și Lamborghini Murcielago. Așa că dacă mașina asta vi se pare că are un pic de Murcielago în el și mi se pare că are un pic sau de Gallardo, e bine să știți că au același designer. Hai să vorbim despre faruri. Nu mai avem halogen la Elantra. Versiunea de bază Highway vine cu faruri full LED cu reflector, cu lumini de zi cu LED și cu semnalizări cu bec montate aici jos, montate atât de jos încât mergea o Elantra din asta în spatele meu și eu nu am văzut că semnaliza. Bine, eu eram și cu un Volvo XC40 cu o mașină mai înaltă, mă uitam în oglindă și nu vedeam că semnalizează mașina asta la highway. La executive, tot timpul le încurc executive sau exclusiv, cred că e exclusiv. Deci dacă zic executive sau exclusiv e același lucru. La exclusiv nu mai ai nimic aici, semnalizarea este integrată în lumina de zi de aici, iar farurile cu LED vin cu proiector, cu lupă. Da? Țineți minte acest lucru. Dacă are bec aici, atunci este highway. Dacă are LED aici, atunci este exclusiv. La versiunile chele înainte, aici primeai o dungă roșie. Aici ai o dungă roșie LED. Pentru că nu mai avem versiunea de bază cu farul halogen, whatever. Și ai banda asta LED frumos aici, da. Ai ceața aici și totul LED mai puțin semnalizarea care este tot cu bec. La exclusiv este la fel, nu primești nimic diferit. Însă banda asta LED e chiar de efect. Când vezi un Elantra din ăsta pe stradă noaptea, nu știi ce e la început. Nu știi dacă e Panamera sau dacă e altceva. N-am găsit garda la sol a lui Elantra pe undeva, însă nu poate fi mai mare de 15 cm. Nu e o mașină atât de înaltă. Cu toate astea ai aici 24 de cm la bordură, ca să nu zgâri bara de bordură dacă parchezi aproape de acea bordură. Sunt borduri mai înalte de 24 cm în București, dar măcar pe alea mici le eviți. Ceea ce nu e rău, mai ales având în vedere, ia fiți atenți aici, câți centimetri ai de la bară la siglă. Ai 43 de centimetri de la bară la siglă, ceea ce înseamnă că botul mașinii e foarte jos. Sigla a fost și ea schimbată, este asta nouă 2D așa, nu mai e aia rotundă cum găseam la vechile modele. Și avem dunga asta cromată care unește farurile. Știm că la Sonata, la Kona avem banda asta LED care unește farurile, aici nu. Grila a fost lățită, dar subțiată. Bara față e un pic mai sportivă, seamănă un pic cu Elantra N generația trecută. Per total, mi se pare că e un pic mai sportivă și există câteva diferențe față de generația trecută. Farurile erau un pic mai sus, că farurile se opreau direct în capotă. Acum avem aripa asta care, vedeți, străpunge zona asta dintre far și capotă. Totodată, bucata asta de plastic aici unde se află sigla nu era la generația pre-facelift. Aveam doar capota și capota se termina direct în grilă, farurile se terminau direct în capotă. Nu mai exista puntea asta dintre cele două componente. Asta ca să vă dați seama ce s-a întâmplat cu farurile și la generația precedentă farurile se duceau în sus. Acum sunt mai drepte. Și acum vine întrebarea, cum vă place mai mult Elantra? Așa sau versiunea anterioară? Ce mă întristează pe mine este că nu sunt foarte multe culori pe Elantra, sunt multe non-culori, adică sunt alb, negru, gri, albastru, un albastru mai deschis și un roșu. Mie îmi place albastru închis cel mai mult pe Elantra. Cu toate astea, hai să vedem cât costă. Hai să vedem, cu toate astea, hai să vedem ce grosime are vopseaua pe Hyundai Elantra. 0,20. Groasă. Bun. Groasă. Cu toate că Elantra n-a fost niciodată o mașină care se pune accent pe coeficientul aerodinamic, forma ei este oarecum aerodinamică, așa de fastback. Și acum, la versiunea facelift, avem aici niște sloturi, parcă ceva mai late decât înainte, menite să tragă aerul către exteriorul mașinii, efectul acela de outwash, și să reducă toate turbulențele din pasajul roții, acolo unde sunt cele mai mari turbulențe la mașină. Dar cu toate astea avem protecție de plastic atât în față cât și în spate, deci nu avem pâslă, avem doar plastic, iar platforma asta este una destul de simplă, adică McPherson în față, punte pe spate, discuri ventilate pe față, discuri fixe pe spate și jantele sunt cele standard cu care vin mașina. Sunt niște jante pe 16 și știu că multora o să li se pară mici, dar eu fix pe astea pe 16 l-aș alege. Dacă îți iei versiunea exclusiv, primești și 17. Eu aleg
jante mici, confort mare. Și mai un avantaj la jantele astea, pentru că anvelopele sunt 205 55 16, care sunt cea mai comună dimensiune pe jantele de 16. Eu am pe Kona așa, am avut pe Toyota așa, am avut pe BMW așa. Și pentru că sunt multe mașini care au această dimensiune de anvelopă, costurile unei anvelope sunt mai mici decât ar fi la un 195 pe 45 pe 16, cum am avut eu la Fiesta, de exemplu. Sunt mult mai ieftine anvelopele astea pentru că se fac mai multe. Ele vin cu anvelope Hankook de vară, deci orice Hyundai Elantra pe care tu îl cumperi vine cu anvelope de vară Hankook. Cred că vine cu Hankook. Parcă așa scria. Posibil să greșesc. Dar acum avem niște Sailun-uri pe care le-a pus DAB Auto de iarnă, pentru că mașina e luată în leasing și te obligă leasingul să pui anvelopele de iarnă de la 1 noiembrie, cu toate că afară sunt... Bine, e frig afară, da. Mai e soare, poți să te duci în 20 de grade. Voiam doar să râdem un pic de numele pe care l-a folosit Sailun pentru anvelopele de iarnă. L-au folosit Ice Blazer Alpine Plus. Adică au văzut ei toate cuvintele care sună a zăpadă, Ice Blazer Alpine și Plus, și le-au pus acolo. Puteau să mai pună Snow, puteau să mai pună Freezing, puteau să mai pună Mountain și asta era toată șmecheria. Dar anvelopele nu zrele. Aici, în zona parbrizului, nu s-a schimbat prea mult. Culmea, aseară a plouat de-a rupt și am mers cu ștergătoarele. Au fost foarte bune, n-am putut să mă plâng. Diuzele sunt băgate aici în capotă. Însă, mare atenție, nu le, exact ca la Tucson, nu le ridicați pentru că e posibil să zgâriați vopseaua. Deci dacă vreți să vă feriți de vecinii nebuni, uitați-vă la clipul cu Tucsonul în care proprietarul a pus, Tucsonul Kiel, în care proprietarul a pus aici niște bucăți de cauciuc, ca în momentul în care trage cineva de ștergătoare să nu zgârii vopseaua de la capotă. Și aceasta este oglinda, la fel ca înainte, destul de ok ca și dimensiune, să vedem la proba de condus. Avem LED în ea pentru semnalizare și cam atât. Dacă vrei oglindă cu blind spot monitor și camere 360, trebuie să-ți iei versiunea exclusiv. Da? Deci până acum avem LED-uri cu proiector, jante pe 17 și blind spot și camere 360 dacă ți iei exclusiv. Aceasta este noua cheie de Hyundai pe care am revăzut-o pe Ioniq 6, pe Kona și acum pe Elantra. Pe spate scrie Please remove this label. Mașina, când am luat-o eu, avea 70 de km la bord. Vă dați seama că mă tentează să-i dau astea jos, dar nu o să dau nici foliile de la interior jos. O să las mașina cu folii. E cheia de tip O, cu butoane de descuiere, încuiere și aici avem butonul de portbagaj. Nu o să încerc să deschid să vă arăt cheia fizică a mașinii, pentru că are un breloc ce nu poate fi desfăcut și așa o să rămână. Dar într-o zi o să deschidem o cheie din asta să vedem ce surpriză avem în noul Kinder de la Hyundai. Și observăm că avem emblema Hyundai aici. Emblema Hyundai reprezintă doi oameni care dau mâna. Vânzătorul de mașini și cumpărătorul de mașini. Deși unul parcă dă mâna și unul parcă dă altceva. Avem keyless la mașină pe buton, pe sistemul Hyundai pe buton. Și mie îmi place acest sistem de keyless, este unul foarte util. Ai feedback instant că s-a încuiat și s-a descuiat mașina. Evident, sunt mai multe tipuri de keyless. Da, în spate nu avem, dar pe mine nu mă deranjează absolut deloc acest lucru. Deschidem ușa și hai să vedem ce avem. Treci pe partea aia. Avem impuls doar la șofer. Da, în spate și la celelalte uși nu avem impuls. Asta este, dar avem protecție, oare? Avem și în spate, chiar curios, că nu mai țin minte. N-avem. N-ai protecție în spate, deci atenție. Oricum, am văzut mașini care n-au impuls și care au protecție, deci nu e neapărat o regulă chestia asta, dar având în vedere că nu ai impuls, copilul nu are de ce să-și prindă capul sau mâna, deci n-ai de ce să pui așa ceva. Bănuiesc. Bun, hai să vedem restul feței de ușă și pentru asta îl invit în scenă pe domnul Nelu Ciocănelu, testatorul de materiale. Și aici avem un mix de materiale, pentru că aici în partea superioară se aude, da? Este material tare. Aici, moale. Aici, evident, este tare, că este plastic din ăsta care e făcut să fie rezistent, să pui mâna pe el și așa mai departe. Iar aici, tare, și buzunarele sunt necapitonate și ar fi putut să fie un pic mai adânci aceste buzunare și evident avem emblema, inscripția de fapt, n-ai voie cu pahare, doar cu sticle, pentru că paharele se pot vărsa. Pentru referință avem o sticlă de cola ca să vă dați seama, da, cam care ar fi dimensiunile. Da, ar fi putut fi un pic mai mari. În rest, geamuri, oglinzi, toate comenzile sunt aici și evident grila pentru sistemul de sonorizare.
Dacă alegi versiunea exclusiv, primești sistem de sonorizare by Bose. Deci, încă un lucru de trecut pe lista versiunii full. Pragul e unul simplu, nu scrie Hyundai, nu scrie Elantra, nu scrie nimic și aici avem desfăcătorul de portbagaj, desfăcătorul de bușon. Țineți minte, la Hyundai Elantra încă sunt aici. Ajungem în spate, acolo unde plafonul deja începe să coboare. Mașina are o înălțime de 1,43 m. Sunt curios de spațiul la cap aici, pentru că, spre deosebire de alte berline tradiționale, care nu arată așa frumos, asta are plafonul un pic mai coborât, mai plonjat așa. Avem aici niște elemente de plastic care au rol de design, adică nu ai un geam sau altceva aici ca să ai vizibilitate suplimentară, o dungă de crom care traversează tot lateralul mașinii și o linie așa de musculatură. Apropo, pe Hyundai ar trebui să avem și zeu, da, uite zeu, VAM, Z, pac, așa, pac, așa. Deci s-au chinuit un pic la design și îmi place că au pus mânerele astea mari și solide, știi? Apropo, așa se aude o mașină făcută în Coreea. Ea e făcută în Coreea, în America, unde a ieșit mașina anului 2021 în America. Deci printre toate pick-up-urile și toate testele lor, asta a ieșit mașina anului. Unde se mai face? În Vietnam și în China, dar na, noi nu avem treabă cu Vietnam și China, a noastră vine din Coreea de Sud. Și hai să o deschidem. Ce observăm când deschidem ușa, care are mânere foarte solide, este că avem o deschidere destul de largă în interior, da? Ușa se deschide destul de mult pentru o berlină de acest calibru. Și acum hai să vedem materialele. Apropo, child lock-ul este pe cheie fizică, deci trebuie să desfaci cheia asta și să bagi cheia fizică să poți să folosești child lock-ul. Dar dacă ai un breloc din ăsta care nu se mai deschide, ghinion, rămâi fără child lock, nu mai poți să mai blochezi copilul sau soacra în spate. Hai să vedem materialele. Tare, moale, tare, deci sunt mai slabe materialele în spate. Și ce am observat acolo? În față, plasticul ăsta de la mâner este drept, este ceva mai moale. Ăsta este texturat, da, și ăla are, se simte un pic mai premium, să spun așa, se simte mai de calitate. Aici jos avem tot material tare și buzunarul este mic, adică încap 2 eugenii și cred că o sticlă de cola, dar tot așa n-ai voie cu pahar în suportul de pahar. Și mânerul e destul de jos poziționat, dar bine, dacă stai așa, îl deschizi ușor. Toată mașina este destul de joasă, toată lumea vrea SUV-uri, SUV-ulețe, Jeep-ulețe, Jeep-ulane și așa mai departe. E o gură de aer proaspăt când mai testezi o berlină care este și joasă. Da? Hai să vedem cât de ușor se închide ușa. Se închide. Avem rezervorul, nici prea mare, nici prea mic, 47 de litri, se deschide, v-am arătat de unde și îmi place că scrie pe capac CN7. CN7 este codul mașinii, cum e 46 la BMW, așa e CN7 la asta. Merge cu benzină de 95, concentrație maximă de etanol 10%. Da, și are sistem din ăla anti-diesel. Pe alte piețe există multe motoare pe care le poți pune pe Elantra, inclusiv o hibridă, inclusiv Elantra N, la noi nu, doar motorul ăsta se poate, doar benzină, simplu, ca bună ziua. Și dacă vrei să faci o șmecherie, să sperii pe cineva, încui bușonul de aici și când îl închide, hopa, hopa, dacă face click-ul ăla, înseamnă că se deschide singur și poți să-l desfaci. Bun, ăsta este rezervorul la Elantra, 47 de litri, o să vedem consumul cât de curând. Aceasta este luneta, evident că nu are ștergător pentru că avem o berlină în 3 volume și nu o să vedeți berlină în 3 volume cu ștergător. Și dacă îmi spuneți că ați văzut Skoda Octavia cu ștergător, să știți că aia nu e berlină în 3 volume, este Fastback Notchback. Și dacă îmi spuneți că ați văzut Ford Mondeo sau Opel Vectra cu ștergător, ăla erau versiunile hatchback pe vremea când se făceau berline de clasă medie în 2 volume și jumătate, în afară de Skoda Superb. Acum să revenim la lunetă. Este până aici. De aici încolo este o bucată de negru lucios ca să pară că este luneta mai mare, ca să pară portbagajul mai mic, ca să-i dea o linie ceva mai frumoasă. Deci tu vizibilitate vei avea prin luneta asta. Însă, dacă ne uităm de aici până aici, nu este foarte înaltă această lunetă sau locul prin care tu te uiți nu este foarte înalt, chiar dacă luneta este destul de mare. O să vedem la proba de condus dacă asta afectează sau nu vizibilitatea. Și avem o antenă de tip rechin. Dar parcă la Elantra veche aveam antenă de tip băț. Da chiar, voi dacă aveți Elantra veche, voi aveți antenă rechin sau antenă de tip bețișor? Și spuneți-mi neapărat ce
experiențe aveți cu mașina? Mulțumiți, nemulțumiți, probleme sau nu, garanție, service, relații cu clienții. Cum este experiența voastră? Hai să vă arăt unde se află cârligul de tractare la mașina asta. E băgat foarte mult după mașină sau, mă rog, sub mașină. Asta pentru că difuzorul mașinii nu este drept. Și atunci poți să bagi o șufă sub mașină fără să zgârii sau să atingi difuzorul mașinii. Hai să arătăm și spatele mașinii, pentru că e destul de interesant desenat. Multe suprafețe, multe forme. Observăm aici o tăietură, două fante, așa, două mici aripioare, așa. Sunt destul de efect. Portbagajul, sau mă rog, capacul său de portbagaj, care este din plastic, este decupat destul de angular, așa. Un pseudodifuzor, ceva ce arată ca un difuzor, dar este un pseudodifuzor. Reflectoarele, ceața ați văzut-o jos acolo, stopurile le-ați văzut. Vreau să-mi spuneți dacă vă place forma asta de berlină sau preferați o formă ceva mai tradițională, gen Cielo sau Logan. Și ajungem la portbagaj, care se poate deschide din cheie sau din butonul ăsta de aici, care este lângă siglă, care este lângă camera de marșalier. Și ce îmi place la camera de marșalier este că ea este destul de sus pusă, montată, astfel încât se murdărește greu. Ceea ce e foarte bine pentru manevrele de parcare. De asta nici nu are spălător, nici nu cred că îi puneau dacă era mai jos. Și fun fact, la Hyundai, în caz că uit acum să vă spun mai târziu, poți să mergi cu camera de marșalier pornită. Ok, hai să vedem portbagajul, care este destul de încăpător, 474 de litri, nu trece de cifra aia magică de 500 de litri, dar are o deschidere de 107 cm, o lățime minimă de 105 cm, o adâncime de 110 cm și o margine de încărcare de 23 de cm. E suficient, adică poți să faci Uber cu ea, poți să iei oameni de la aeroport cu ea, poți să duci în concediu cu ea, e mai mult decât suficient de încăpătoare. Avem o podea falsă, care este destul de subțirică, însă care ascunde o roată de rezervă temporară Hankook, cu care poți să mergi 80 de km la 80 la oră, cam așa e, poți să mergi cam pe acolo. Și ce mai poți să mai faci este să rabatezi bancheta din spate, însă doar o despui din spate, nu cade bancheta. Dacă vrei să rabatezi bancheta, ai banchetă rabatabilă 60-40, la Elantra N ai banchetă rabatabilă dintr-o singură bucată, nu este fracționată și rabatezi bancheta foarte ușor. Și observăm că deschiderea nu e foarte măricică și nu ai nici podea plană aici, dar aia e, dacă vrei altceva, îți iei o Kona sau un Tucson dacă ai nevoie de mai mult spațiu sau de mai multă versatilitate. Dacă ridici la loc bancheta, se ridică foarte ușor. Observ că nu prinzi centura pentru că are locul ei pus acolo. Și o să arătăm ceva. Hai că arătăm acum dacă vreți. Cei de la Hyundai s-au chinuit să pună și aici, vedeți, tapiserie și să pună burete, astfel încât să nu se vadă urât ca la Volkswagen Arteon, că aici e plastic la Arteon și centura stă pe plastic din ăla tare. Ei, la Elantra au pus totuși burete și au tapizat. Și dacă vrei să închizi, dai un pic mai tare până face click. Portbagajul e și el acoperit cu mochetă și ia uite. Dacă vrei să deschizi portbagajul din înăuntru, cum mi se mai întâmplă mie, îl deschizi de acolo. Și dacă vrei să îl închizi, nu trebuie să dai foarte tare, că se închide destul de ușor. Însă am descoperit un lucru. Se închide atât de ușor portbagajul încât poți să-l închizi de aici. Și mai există un mod de a deschide portbagajul, chiar dacă nu avem portbagaj electric. Cei de la Hyundai au făcut o chestie foarte interesantă. Te apropii de mașină cu cheia, mașina recunoaște cheia, chiar dacă nu se deschide de la buton, te duci lângă portbagaj. Ia fiți atenți aici. 2, 3, 4, 5 și ți-l deschide chiar dacă nu este electric. Deși pe Elantra se pun multe motoare, pentru că este unul din puținele produse globale ale celor de la Hyundai, avem un singur motor în România. Și probabil unul dintre cele mai bune, pentru că este un 1.6 aspirat, simplu, Smart Stream G, care este o evoluție a celui din gama Gamma, ca așa se numea pe vremea respectivă, însă acum toate poartă denumirea de Smart Stream. Deci 1.6 aspirat din aluminiu în două axe, cu injecție multipunct, deci poți să-i pui GPL și care nu are start-stop. Deci un lucru în minus ce se poate strica. Not bad at all.
dezvoltă 123 de cai putere, deci nu e foarte forțat, la 6300 de rotații pe minut și 154 Nm pe la 4000 jumate. Deci ca un motor aspirat dezvoltă cuplu destul de sus. Două transmisii sunt disponibile, o manuală în 6 trepte și un CVT. Și acum știu că o să zic, CVT nu știu ce. Nu. CVT-ul ăsta cel puțin merge foarte bine. Nu se turează așa mult. O să vedem la proba de condus mai multe, dar e un CVT destul de relaxat și nu te deranjează în utilizarea cotidiană, aia de zi cu zi. Nu știu câți dintre voi mergeți toată ziua în blană, astfel încât să te uiți. Știi, nu știu câți dintre voi mergeți așa cu mașinile, dar CVT-urile astea noi știu cât să tureze motorul, astfel încât să-ți ofere suficiente resurse la o apăsare mică spre media pedalei de accelerație. Versiunea manuală prinde suta în 10,6 secunde și prinde 197 de km la oră. CVT-ul 10,7, deci nu mai e atât de lent cum erau alte CVT-uri pe vremuri și prinde 195 de km pe oră. Avem băți la capotă și antifonare. O să vedem la proba de condus cât de antifonată este, că încă nu am făcut testul de sunet, îl fac după aia. Am ajuns la interior. Hai să începem cu scaunele care se reglează manual. Dacă alegi versiunea exclusiv, primești scaun electric, reglabil electric și reglaj lombar. Aici nu avem reglaj lombar, totul se reglează manual, dar îmi place că avem manetă și nu avem rotiță. Scaunele sunt confortabile, însă mi-ar fi plăcut un pic mai multă susținere laterală. Ele sunt axate pe confort, sunt scaune mai americaniști, să spunem așa, foarte confortabile, dar nu au o susținere laterală exagerată, să spunem așa. E suficientă, însă dacă iei un viraj mai tare, simți că ai avea nevoie de un pic mai multă susținere laterală. Hai să continuăm cu volanul, care este reglabil, evident, manual și ai un reglaj destul de vast. Avem 4 spițe, 1, 2, 3, 4 spițe cu diverse texturi. Pielea de pe volan se simte bine. Aici ai un plastic texturat, aici ai plastic ce imită cromul, să-i spunem așa. Butoanele se simt foarte bine. Încă mai au foliile pe ele, ceea ce e destul de drăguț. Eu recomand să le țineți cât de mult se poate. Se ține bine în mână, ai decupaje, grosimea e ce trebuie, iar manetele de aici, pentru că avem de-a face cu un model Hyundai, ia fiți atenți aici, se vede în ecran poziția, astfel încât nu mai trebuie să te mai uiți tu pe manetă să vezi dacă ai pafarurile pe auto. Și la ștergătoare e același lucru, dar cred că la ștergătoare, ba nu, avem, uite, poziția. Asta e o chestie foarte tare și îmi place la Hyundai Kia acest lucru. Hai să vedem materialele. Luăm pănelul, ciocănelul. Material. O, moale. O, moale. O, moale. O, tare. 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 Pe cotieră moale. Aici tare. Și aici tot tare. Niște materiale în limitele clasic. Evident, mai ai și un pic de piano black aici. Multe din materiale au contur din ăsta cromat așa, un pic de piano black. Adică ai cât de cât anumite nuanțe, suprafețe, texturi. Nu e rău interiorul lui Elantra. Și hai să vă mai arăt o chestie până nu uit. În momentul în care deschizi ușa, se aprinde o dungă de lumină ambientală care se află aici. Nu știu dacă se vede. Îl oprești mașina și dunga asta se va stinge după un timp. Ergonomie. Nu multe s-au schimbat la ergonomia lui Elantra și observăm că dunga de lumină ambientală s-a stins. Hai să vedem. Ergonomia în zona asta e bună, ajungi repede la butoane, ESP off, înălțimea farurilor, manetele foarte simple și au o amortizare foarte bună, se simte a calitate, nu glumă. Aici avem un panou blank care nu face nimic, însă poți lipi o ventuză cu suportul de telefon și să fie aici. Cred că pentru asta a fost făcută. La Hyundai Ioniq 5 și la Ioniq 6 avem chestia asta magnetică, ceea ce înseamnă că dacă pui un magnet de frigider, de fapt e metalică, astfel încât să pui un magnet de frigider dacă vrei să-l pui acolo, n-ai ce face, trebuie să te creadă lumea un ciudat. Pe volan totul simplu, pilot automat, audio, pilot din nou, computer de bord și aici butonul personalizabil și modul pentru radio, volum și așa mai departe. Adică foarte ușor te obișnuiești cu aceste butoane și au un click super satisfăcător, amortizat bine. Nu se simt butoanele de Mercedes așa. Îmi place că avem scurtături pentru sistemul de infotainment, inclusiv buton personalizabil, SIG, track și volum, map, navigație, radio, tot ce vrei. Apropo, navigația e standard. Butonul de start, climatizarea fizică. Doamne ajută cu navigația fizică. Încă o dată. Doamne ajută că avem
butoane fizice pentru climatizare, volan încălzit, scaune încălzite. Știți de ce sunt butoanele astea așa de mari la Elantra? De ce au butoanele de scaune încălzite astea de mari? Nu că ajungi repede la ele, doar că la versiunile de Coreea ai și scaune ventilate și atunci ai jumătate de buton de scaun încălzit, jumătate de buton de scaun ventilat. Avem aici priză de 12 USB-A, USB-C pentru încărcare, moduri de rulare, butonul de cameră, dar o să-l arătăm după aceea că mașina e oprită, senzor de parcare, frân de parcare electric, auto hold. Atenție, dacă ai versiunea exclusiv, pe lângă Bose, mai primești scaun electric. Mare atenție, dacă ți iei highway cu automată, primești frân de parcare electric, auto hold și mod de rulare. Manuala nu are așa ceva și manuala are pilot automat normal, nu are adaptiv, tot pe highway. Deci în aia 1900 de euro pe care îi dai pe CVT, primești și pilot adaptiv, mod de rulare, frân de parcare electrică și auto hold. Asta ca să țineți minte. Avem acest mâner de care se țin pasagerii, sincer nu știu de ce, însă am observat că dacă stai în dreapta la Elantra, te simți ca într-un cockpit, ca într-un cocon. Ia arată Harry Potter cum stai tu când... Vedeți? Ai locul tău așa, ai un fel de țarc pentru copii, ceea ce e foarte, foarte drăguț. N-am înțeles de ce au pus chestia asta la Elantra, dar nici nu-mi displace. Interiorul e destul de plăcut și din punct de vedere ergonomic stă bine. Mai avem aici parasolar cu lumină dacă apeși pe buton și atenție la faza asta. Da? Dai, se închide. Dar ce se întâmplă dacă nu dai suficient de tare? Și o să vă rog să aveți răbdare cu mine la chestia asta. Fiți atenți, fiți atenți. Și ea tot se stinge. Oricât de încet ai închide, tot se stinge. Tot la exclusiv mai primești o oglindă electrocromă. Și cred că astea sunt toate diferențele dintre highway și exclusiv. Buton de sos la cartofi și lumină interioară. Dacă vrei să o stingi, se stinge foarte ușor. Așa. Ai mâner, de fapt ai 3 mânere, la șofer nu ai, și ai centuri de siguranță reglabile pe înălțime. Și tetiera, evident, se reglează manual. Elantra stă foarte bine la capitolul ergonomie. Spații de depozitare. Hai să vedem. Buzunarele le-ați văzut. Aici în zona asta nu avem nimic, avem panoul de siguranțe. Mai avem aici un spațiu de depozitare, dar fără wireless charging. 2 suporturi de pahare și dacă ai o cafea mică și nu poți să ajungi la ea, simplu, faci asta. Ridici, switch, închizi și după aceea vei avea suporturi de pahare ceva mai înalte. Ceea ce înseamnă că aici vei avea un mic spațiu ascuns, secret, dacă vrei să ții anumite obiecte mici ascunse. Foarte tare chestia asta, bravo Hyundai. Alt spațiu de depozitare, una bucată, cotieră capitonată. Cotieră destul de spațioasă. Aici mai ai un loc pentru diverse obiecte, nu știu, un portofel, un obiect mic, un nelu ciocănelu și torpedoul care nu este amortizat, iluminat sau capitonat după cum ați văzut. Hâț și e destul de greu cu manualul de utilizare pentru că scrie Elantra Avante. Avante se numește și în Coreea mașina asta, nu se numește Elantra. Și, dacă mai țineți minte, prin 2011-2012 era un importator independent care importa Hyundai Avante LPI în România și dacă reușiți să găsiți una pe Autovid sau în altă parte, cumpărați-o, pentru că este vorba de un Hyundai Elantra hibrid pe GPL. Vă dați seama ce cost... De ce nu mi-am cumpărat eu una de... Prost eu. Un Hyundai Elantra hibrid pe GPL. Vă dați seama cât consumă drăcia aia. Nimic în bani. Dacă consumă 6 în oraș pe GPL, asta înseamnă cât e, cum mai e GPL? Înseamnă vreo 20 de lei la sută. Țiplă. Hai să vă arăt câteva lucruri la butonul de climă. În primul rând avem senzorul de temperatură aici. Dacă vrei să pornești clima, o pornești de aici, nimic greșit. Și ai 3 trepte de auto. Da? Soft, de fapt low, medium și high pe auto. 2 preși de aici și scaunele încălzite se aprind crescător, nu descrescător cum se întâmplă la alte mașini. Acesta este tabloul de bord. Acum avem și sistem de infotainment și tablou de bord de 10,25 inch pe Hyundai Elantra, indiferent de versiune. Singura diferență între cele două versiuni este faptul că ai sistemul de sonorizare Bose. Dar să revenim la tabloul de bord. Avem Drive Information, Sense Refueling și Accumulated Info. Ăsta este consumul pe care eu l-am scos cu mașina. Mers cu ea vreo 2 zile. Azi ce zi e? Duminică? 3 zile mers cu ea. Ok? Ba nu, 2 zile, scuze. 2 zile. 6 litri și am mers și în București și în afară. Deci am mers cu ea
cam peste tot. Mașina consumă sub 6 la 100 la oră, pe autostradă la 140 consumă undeva în jur de 8 și la 100 la oră ai un pic peste 2000 de ture, 2100 cam așa e. Pentru că dacă faceți calculul la 100, vă puteți face după aia mulțiți cu 1,3, 1,4 ca să vedeți ce turație are la 130-140 și mai poți vedea viteza dacă vrei. După aceea ai indicații de navigație, inclusiv busolă, tire pressure și sisteme de asistență. Dai hold OK și nu se întâmplă nimic pentru că totul se mută pe ecranul tabloului de sistemul de infotainment. Dar despre asta vom vorbi după aceea. Informații ai fix ce ai nevoie la această mașină și vă mai arăt un detaliu interesant. Deși nu avem camerele 360 de grade, sunt curios dacă la versiunea cu camere 360 ar trebui să ai. La Kona nu poți avea camere 360 dacă nu mă înșel, ceea ce înseamnă că nu poți să semnalizezi și să-ți apară aici camera, unghiul de cameră, blind spot-ul cum s-ar spune. La Elantra sunt curios la o versiune exclusiv. Dacă vă cumpărați un exclusiv, să-mi spuneți și mie. Sau o să testez eu unul în curând pentru promotor exclusiv. Bun, revenind. Și terminăm tabloul de bord cu modurile sale foarte interesante. Uitați-vă. Pac! Sau modul meu preferat, cubul. Efectiv ai un cub care îți spune turația și viteza și cubul pulsează. Ia fi să aici. Cubul pulsează, e un mod foarte futurist. Și acesta este sistemul de infotainment. Dacă are câteva reflexii, să știți că e de la folia asta care încă e pe mașină, dar nu o să o dăm jos că nu e mașina noastră. Și urmează tot meniul. Și avem hartă, dar nu o să folosească nimeni asta pentru că avem Apple CarPlay și Android Auto și oricum avem și split screen. Asta cu vremea e tare, dar oricum ai telefon. Bun, ieșim de aici, navigation, phone, Apple CarPlay mai târziu, voice memo dacă vrei să înregistrezi un mesaj pentru cei care intră după aceea în mașină, climatizare, mod valet, doar dacă activezi aplicația Blue Link poți să folosești valet, modul valet ca încât să nu-ți uble valetul prin mașină, radio, media, quiet mode, astfel încât să cânte doar boxele față și volumul să fie stat pe 5, Blue Link, aplicația, settings, o să intrăm imediat, Hyundai Live Notification și manualul de utilizare. Aici mai ai câteva scurtături și de aici te duci din nou în meniul principal, widget, și aici îți arată și harta. Este un lucru drăguț din partea celor de la Hyundai și la electrice îți mai arată și autonomia aici. Revenind, settings, vehicul, și aici e foarte multe setări. Setările de asistență. Primul lucru pe care îl faci când intri în mașina asta, te duci aici și dai speed limit off, pentru că o să bipăie. O să bipăie de fiecare dată când depășești limita de viteză și este frustrant. Warning methods, driver attention, warning, driver safety, parking safety, lane safety, forward safety, mult safety la mașina asta, da? Asta e o chestie foarte interesantă, auto-PDV ăsta, Auto Park Distance Warning. În momentul în care mergi foarte încet, se activează senzorii de parcare automat, chit că îi vrei, chit că nu îi vrei. Cine vrea să și le activeze. Cluster. La cluster cluster este tabloul de bord, arată și aici. Avem brightness, camera settings, blue light filter, dar asta este altă chestie. Cluster theme, adică tema A, B, C sau cub. Mie îmi place cubul foarte mult. Dacă îi dai link to drive mode, pierzi cubul. Fuel reset, da, after refueling sau manual, cum vrei tu. Content selection, ce să-ți mai spună, și welcome sound ăla la Hyundai. Bun, revenind, climate, câteva setări la climatizare, light, lumini ambientale cu brightness, cu culori. Putem să selectăm custom color dacă vrem, custom color, dar ai și câteva movuri drăguțe aici, custom color, așa îl setăm și rămâne lumina ambientală pe mov. Uite, se vede, dar o să o vedeți și la proba de condus mai mult. Dacă stai mult cu contactul pus, cum am făcut noi, se stinge mașina după un timp și îți arată întâi media și după aia dispare chestia asta, nu mai bipăi. Ok, ne întoarcem la vehicul, setări pentru uși, să se închidă, smart trunk-ul ăsta să se deschidă, ce v-am arătat mai devreme, convenience, da? La convenience poți să alegi să-ți spună să nu uiți pe cineva în spate în cazul care uita că ai un pasager. Da, cât mai ai până la revizie, 1 an și 15 că mașina este literalmente nouă. Și acum putem să mai mergem la setări navigație, setări de sunet, evident, egalizator și alte sunete ale mașinii. Font projection profile, voice recognition, temă, da, screensaver, cluster theme, exact ce v-am arătat mai devreme, display, da, brightness, dacă vreți să setați luminozitatea, button, aici poți să selectezi mai multe butoane, butonul aici de pe navigație ăsta, butonul de pe volan, evident că aici am pus font projection, aici am pus nimic pentru că nu
N-am avut ce să-i pun. Quiet mode, privacy mode, voice memo, return to home screen. N-am avut ce să-i pun. Reject and call. Așa e. Să-i dai reject. Butonul mode, să ai phone projection, că eu nu ascult USB, nu ascult nimic, doar phone projection. Ascult Apple CarPlay. Butoanele săgeți de pe volan doar în modul radio, pentru că dacă ai modul Apple CarPlay îți trece prin muzic, prin piese, și butonul ăsta rotund ce să facă, volum, power sau browse media și zoom map in-out. Vă dați seama că la browse media ai butoanele de pe volan și ai nevoie de un buton de volum. Deci l-am lăsat așa. Dar e interesant că poți customiza chestiile astea. Blue Link și setări generale, unități, limbă și așa mai departe, date and time. Și n-am arătat ce mai era destul de important. Avem și un meniu pentru climatizare, cu toate setările pentru climatizare, dacă vrei să ai și un feedback vizual aici pe ecran pentru climatizare. Și cam așa este sistemul de infotainment. Mai ai evident Apple CarPlay, Android Auto, full screen, cu culori destul de bune, de saturate, răspunde bine, nu prea ai ce să îi reproșezi, deci totul este cum trebuie. Câteva chestii pe scurt: dacă o treci în modul manual, ai în față plus și spre tine minus, ceea ce este total greșit dacă este să mă întrebați pe mine. Și modurile de rulare ale mașinii sunt Smart, adică adaptiv, normal, Eco și Sport. Și poți să schimbi așa repede. Uitați-vă ce rată de refresh are, incredibil. Am ajuns și în spate, unde bancheta e decentă. Nu e nici prea, nu e nici foarte. Ai aici un tunel care nu e nici prea înalt, nici prea lat. Nu ai plasă decât în dreapta, ceea ce e destul de interesant. E o măsură de cost cutting, dacă este să mă întrebați pe mine, dar avem, guri de ventilație în spate. Bravo! Și ia uitați aici, bravo, 2 USB-C-uri. Nu aveți idee cât contează USB-ul în spate la o mașină. Și asta este un mesaj către toți producătorii. Avem și 2 ISO-fixuri, contează mai mult USB-ul decât cotiera cu 2 suporturi de pahare. Da, pentru că sticlele le poți pune și aici, dacă vrei, în buzunare. În ceea ce privește spațiu, hai să vedem. Avem spațiu la cap, dar pe măsură ce stai mai pe spate, vedeți? Ai mai puțin spațiu. Dacă ești înalt, trebuie să stai ori așa, ori nu mai stai deloc. Deci există și un dezavantaj la chestia asta, dar nu cred eu că există multe familii pe care să le deranjeze acest lucru, pentru că aici vor sta copilași, copii, în scaune de copii. Bun, altceva? Spațiul la picioare, ăsta este scaunul dat la maximum în spate. Spațiul la picioare este, deci poți să fii tu înalt. Cât de înalt să fii? Știi? Tot vei avea loc la picioare. Dacă vrei să stai în mijloc, da, într-adevăr, e mai tare aici, e mai dur locul ăsta cu cotiera și da, nu fi asta foarte lată, dar tot stai un pic crăcănat. Și aici avem scaunul dat la maximum în față și ia uitați-vă aici cât loc ai. Bă, e spațioasă, mă, el în spate, la picioare cel puțin. Poți să stai ca șeful dacă vrei, uite, n-ai treabă. Și vreau să spun că nici în față nu te chinui. Pentru că, ia uite, eu intru fără probleme și tot nu ating. Da? Trebuie să stau sprijinit cu picioarele un pic mai sus, așa, dar tot am loc. Deci, 4,7 m sunt 4,7 m. Sau, cum ar zice bărbații, vreo 5,2 m. Bun, hai să mergem cu Elantra la plimbare și avem fază lungă automată. Și aș vrea să ne uităm un pic la faza lungă automată, pentru că luminează mai mult banda pe care ești tu decât cea opusă. Nu știu dacă așa este, pentru că există o mică zonă de penumbră între fază lungă și fază scurtă în care nu iluminează banda aia. Nu știu dacă e o greșeală sau dacă intenționat au lăsat să nu ilumineze foarte mult banda din stânga apropiată. Dar în rest n-am ce să le reproșez farurilor, e beznă totală acum afară și n-am nicio problemă să văd. Bat bine LED-urile astea, sunt curios dacă alea cu proiector bat un pic mai bine, n-ar trebui să fie mare diferență. Diferența e la semnalizare, care e semnalizarea pe LED. Acum, noi avem faza lungă, dar dacă nu e o mașină destul de aproape pe auto, ea nu trece. Uite, am mașină în față, o văd și hai să vedem cât îi ia până trece pe fază scurtă. Și în spate mai am una cu fază lungă care mă deranjează. Gata, a trecut. Și ăla nu mi-a dat flash din față, deci nu l-a deranjat. Cred că la vreo 300-400 de metri era mașina din față când a dat pe fază scurtă. Poziția la volan destul de joasă, destul de confortabilă. Vizibilitatea în oglinzi e bună și în asta e relativ ok. Într-adevăr,
E un pic îngustă luneta sau, mă rog, locul prin care tu vezi acolo. Nu se compară cu, să spunem, un Hyundai i30 la acest capitol, dar nici nu cred că vrea să se compare. În rest, nu ai foarte multe unghiuri moarte. În spate 3 sferturi e decent pentru o berlină care are spatele plonjat. Nu e, din nou, nu e extraordinară, dar nu e nici deranjantă să zici că, vai, Doamne, ar avea vreo problemă. Hai să vedem cum e cu CVT-ul. Deci eu merg acum constant, mașina are 1000 și un pic de rotații pe minut. Dacă vreau să cresc un pic viteza, se duce în 2000, 3000 și crește ușor așa turația, 3000 și ceva. Și acum a simulat că a schimbat o treaptă. Când a simțit că nu mai are nevoie de prea multă putere, a simulat că a schimbat o treaptă și a trecut iar. E destul de silențioasă, nu pare că se chinuie și noi suntem acum pe modul Eco. Și da, e un motor aspirat, nu simți cuplul ăla de motor turbo, dar mașina are suficient cuplu cât să miște mașina fără probleme, să mergi, să-ți faci treaba de zi cu zi. Dacă o trecem pe modul normal și modurile de rulare se referă doar la cutie, pentru că mașina devine un pic mai turată pe modul normal, uite, 3500, 4000, a simulat că schimbă la 4000. Deci nu mai e CVT-ul de altă dată să zici că, vai, Doamne, se turează nu știu cât și devine mașina zgomotoasă. Nu prea mai sunt CVT-urile cum erau odată. Hai să vedem și pe sport, că suntem acum pe modul ăsta sport. Și uite, acum că îi dau un pic în gură, 5000, e ok, dar nu e zgomotoasă, răspunde bine. Uite, acum 5000, 4000, nu e foarte zgomotoasă și simulează că schimbă treptele. Deci nu mai ai sunetul ăla de constant așa, nu, e ok. Suspensia un pic rigidă pe denivelările scurte, pe denivelările lungi e destul de moale, să-i spunem așa, plutește cum ar veni. Dacă vrei să virezi, mașina e destul de agilă, destul de fâșneață, dar are și un pic de ruliu. Știi, nu te aștepți la asta. O fi de la cauciucurile groase, de la jantele mici, că se mișcă un pic sub tine. Nu e instabilă, nu ți se pare că e instabilă, ba chiar e una dintre cele mai plăcute la condus din clasa asta și direcția se întărește natural și nu ai feedback, foarte, foarte puțin feedback în direcție. Ai o senzație de feedback din întărire, adică în momentul în care încarci fața în viraj, se întărește și volanul și îți dă o senzație falsă de feedback din acest motiv, dar nu e artificială cum se întâmplă la alte modele, unde nu-mi place deloc cum se întărește. Hop. Ia. Și a schimbat treapta. Adică a schimbat treapta, că nu a schimbat nicio treaptă, că e CVT-ul. Hai să vedem un speed bump. Vezi? Aici pe astea scurte se simte un pic rigidă. Pe amortizare, amortizează silențios, nu e deranjant, doar că atunci când mergi un pic cu mașina pe curbe și vezi că se lasă puțin, chiar dacă e destul de agilă și destul de manevrabilă, după aceea când dai peste o denivelare de asta scurtă, nu te aștepți la chestia asta. E un mic contrast aici. Ui! Mi-ar plăcea un pic mai multă susținere laterală. Mașina subvirează la limită, mai ales cu sailunurile astea de iarnă pe un asfalt uscat. Dar nu e genul de mașină care să aibă sportivitatea în mintea. Aia e pentru Elantra N, care nu se vinde la noi și e mare păcat că nu se vinde la noi, pentru că sunt sigur că ar avea un mare succes. Apropo, asta e prima Elantra care nu se vinde pe nicio piață vest-europeană. Se vinde doar pe piețele est-europene. Și e mare păcat, pentru că sunt sigur că există multe flote în multe țări care s-a descurcat foarte bine cu o Elantra din asta. Hai să trecem iar pe Eco. Mai avem modul Smart, care se adaptează în funcție de modul tău de condus. Dacă mergi așa pe Eco liniștit, mașina e o plăcere, e o bucurie. E o bucurie, mai ales în oraș. Destul de agilă și de manevrabilă în oraș. Se vede un pic că are ruliu când vrei să schimbi
direcția rapid. Ceva similar are și Mazda MX-5. Mazda MX-5 îți spune când ajungi la limita aderenței după cât se înclină mașina și îți comunică mai mult. Este un ruliu programat în mașină. Îmi zice că sunt obosit și că să iau o pauză, pentru că tot fac stânga-dreapta de volan. După ce consideră că mergi corect, nu-ți mai spune că ești obosit și nu am găsit, adică poți să oprești driver attention warning, dar tot îți apare asta cu oboseala. E un mix, să-i spunem așa. Și hai să facem alt test. Suntem la 50, 1000 de ture, kickdown, n-are pedală de kickdown. Ia. Vezi? Simulează o schimbare de treaptă. Iar acum hai să facem cealaltă chestie. Schimbăm treapta manual. Să vedem dacă într-adevăr schimbă sau nu. Eu sunt de părere că ea o să schimbe. Ia să punem a întâia. Ia. Schimbă, vezi? Schimbă singură. Ce tare. Deci dacă vrei să simulezi cu adevărat niște trepte, a schimbat-o până într-a patra. A patra simulată. A treia, ia, ai o frână de motor mai puternică, ia. Bă, uite ce chestie, deci îți simulează treapta, îți simulează schimbarea de treaptă și te și zguduie ca și când ar avea, ia, să-i dăm a 5-a, a 6-a, și acum a 5-a, 4-a, 3-a, îți dă o frână de motor destul de, bă, eu nu am întâlnit chestia asta la CVT-uri. Și altă chestie, observăm că aici nu avem linie roșie la vitezometru, dar în momentul în care o duci înspre linia roșie, îți apare linia roșie. Ce tare! Ia! Dar ia, a patra, a treia, dar dacă îi faci un rev match, oare mai face așa? Dacă o tratezi ca pe un dublu ambreiaj sau ca pe o robotizată, mai face ea? Mai face, da. N-ai cum să elimini acest mod. E drăguță, e drăguță. E mașină. Se vede că șasiul poate să ducă mai multă putere. Și poate să ducă mai multă putere. Chiar poate. Mașina nu e grea. Și dacă n-ar avea schimbătorul de viteze pus invers, adică să schimbi cum trebuie, când accelerezi te duci în spate și atunci ai nevoie să schimbi către tine. Când frânezi, inerția te duce în față și atunci... Și s-a băgat ăsta. Ce s-a băgat ăsta? Are Audi, de asta se bagă. Căldura chiar o bagă. Ok, hai să trecem pe D. O trecem pe D, o trecem pe Eco. Îi punem pilotul. Ok, punem pe 69. Și hai să vedem cum merge. Merge foarte bine. E unul dintre cele mai bune sisteme ăsta de la Hyundai Kia. Indiferent pe ce mașină. Ia. Keep hands on steering wheel. Mirează bine, ține distanța bine. Centrează banda bine. Steering. Keep hands on steering wheel. E rezistiv, nu e capacitiv. Se vede că nu e capacitiv. Și la un moment dat ar trebui să dezactiveze. Și vă dau un pont dacă se dezactivează. Fiți atenți aici. Ține ceva. Gata. Îi dai resume. Apeși iar pe rotiță și continui drumul. Că nu trebuie să reactivezi, să pui mâna pe volan sau așa. Poți să faci din buton. Asta e, nu știu că e un bug de la Hyundai Kia, dar e un feature, să-i spunem așa. Dar da, pilotul e unul dintre cele mai bune. Și aici se termină episodul nostru cu noul Hyundai Elantra. Mulțumim încă o dată DAB Auto pentru mașina de test. Ca de obicei, ei le au printre primii. Adică Hyundai, Suzuki, ce am mai luat de la ei, Fiat Alfa, le au printre primii. Dacă vreți să le testați, cu mare drag la DAB Auto, pe Splaiul Unirii. Am terminat episodul. Aștept în comentarii părerea voastră despre Hyundai Elantra. Mai este o mașină sinceră, onestă? Merită asta în locul unei Corolla sedan sau a unei Octavii? Cam asta a fost pe ziua de astăzi. Nu uitați de giveaway-ul nostru cu camera de bord. Spuneți-mi care este Hyundai-ul vostru preferat. Al meu este Veloster.
Hai, v-am pupat. Eu am fost Luci, Bogdan la editare, Harry Potter la cameră, mașini cu Luci Popa din Hyundai Elantra. Duminică la 3:30 seara, 3:30 după masa că se întunecă, acum te trezești la 8 dimineața, la 9 se întunecă. V-am pupat. Mașini cu Luci Popa se încheie. Și intrați și pe mașini cu Luci Popa.ro, avem tricouri și hanorace. Vă pup!